Bună, dragilor! Sunt Andra Mihaela și am revenit cu o nouă carte scrisă de Florence Scovel Shinn, Ușa secretă către succes, carte publicată în anul 1941. Am să vă citesc la fel, așa cum am făcut-o și cu Puterea cuvântului rostit, câte un capitol, pentru că mi este mai simplu așa. Sper să vă fie de folos. Mie mi-a plăcut foarte mult. Îmi place foarte mult cum scrie Florence Scovel Shinn. Rezonez cu învățăturile ei. Sunt de acord cu tot ceea ce spune, așa încât vă invit la o nouă carte scrisă de aceasta. Vreau cu tot din adinsul să le am pe toate pe canalul meu, chiar dacă poate mai există și pe alte canale. Fac acest lucru, nu știu, pentru mine în primul rând, pentru că îmi place foarte mult cum scrie Florence Scovel Shinn. Ca să nu mai lungesc vorba, vă aștept pe grupul privat de Facebook Îndrăznește să crezi, tehnicile lui Neville Goddard și ale altor mistici. De asemenea, dacă n-ați dat subscribe, apăsați butonul, nu o să vă pară rău. Dați share și like la final pentru ca cât mai mulți oameni să ajungă la acest canal și sper să vă placă această nouă carte. Capitolul 1. Ușa secretă către succes. Atunci au trâmbițat preoții din trâmbițe și cum a auzit poporul glasul de trâmbiță, a strigat tot poporul împreună cu glas tare și puternic și s-au prăbușit toate zidurile împrejurul cetății până în temelie și a intrat tot poporul în cetate, fiecare din partea unde era, și-au luat cetatea, ni se spune în cartea lui Iosua Navi în 6:20. Un om de succes este întotdeauna întrebat: care e secretul succesului tău? Oamenii nu-l întreabă niciodată pe un ratat: care e secretul eșecului tău? Este destul de ușor de văzut și oricum nu interesează. Oamenii vor cu toții să știe cum să deschidă ușa secretă către succes. Pentru fiecare om există succes, dar acesta pare să stea ascuns în spatele unei uși sau al unui zid. În Biblie am citit despre minunata poveste a căderii zidurilor Ierihonului. Sigur că toate poveștile biblice au o interpretare metafizică. Vom vorbi acum despre propriul tău zid al Ierihonului, zidul care te separă de succes. Aproape fiecare om a ridicat un zid în jurul propriului Ierihon. Cetatea aceasta în care nu poți să intri adăpostește mari bogății. Succesul tău conceput prin puterea divină, dorințele împlinite ale inimii tale. Ce fel de zid ai ridicat în jurul propriului Ierihon? Adesea este vorba despre un zid clădit din resentimente. Resentimentele față de o persoană, față de o situație care stau între tine și binele tău. Dacă ai eșuat în viață și nutrești resentimente față de succesul altuia, nu faci decât să împiedici succesul să vină la tine. Eu am oferit următoarea afirmație pentru a neutraliza invidia și resentimentele. Ceea ce a făcut Dumnezeu pentru alții, face acum și pentru mine și chiar mai mult de atât. O femeie era plină de invidie deoarece prietena ei primise un dar. A rostit această afirmație și a primit un dar identic plus încă un cadou. Zidurile Ierihonului s-au prăbușit atunci când copiii lui Israel au strigat. Când rostește o afirmație a adevărului, propriul zid al Ierihonului începe să se clatine. I-am oferit unei femei următoarea afirmație: zidurile lipsurilor și ale amânărilor se prăbușesc acum, iar eu pășesc binecuvântat pe propriul tărâm al făgăduinței. A avut imaginea vie a pașilor ei
peste un zid năruit și a primit aproape imediat demonstrația binelui ei. Cuvântul realizării este cel care produce o schimbare în viața ta, căci cuvintele și gândurile sunt precum undele radio. Când ești pasionat de munca ta, de ceea ce faci, ușa secretă către succes ți se va deschide. Cu câțiva ani în urmă, am mers în California pentru a ține câteva cuvântări la diferite centre. Am traversat astfel canalul Panama, iar pe vas am întâlnit un bărbat pe nume Jim Tully. Ani de zile, acesta fusese un vagabond. Își zicea regele vagabonzilor, însă a fost ambițios și a început să studieze. Avea o imaginație bogată, așa că a început să scrie povestiri inspirate din viața lui de vagabond. A scris cu plăcere și a devenit un autor de mare succes. Îmi aduc aminte de o carte scrisă de el, care a fost și ecranizată, intitulată Outside Looking In, adică privind de afară înăuntru. Acum este celebru și bogat și trăiește la Hollywood. Ce anume a deschis ușa către succes pentru Jim Tully? Scriind despre viața lui și fiind pasionat de ceea ce făcea, a valorificat la maximum perioada în care a dus un trai de vagabond. Pe vas am stat cu toții la masa căpitanului, iar asta ne-a oferit ocazia să stăm de vorbă. Doamna Greystone era și ea pasageră pe vas. Scrisese The Bitter Tea of General Yen, ceaiul amar al generalului Yen, și mergea la Hollywood pentru a o ecraniza. Trăise în China și de aceea fusese inspirată să scrie cartea. Acesta este secretul succesului, și anume ca tot ceea ce faci tu să fie interesant pentru ceilalți. Fii tu însuți interesat de ceea ce faci, iar ceilalți te vor găsi interesant. Buna dispoziție, zâmbetul, deschid adesea ușa secretă. Chinezii spun, cei care nu știu să zâmbească să nu-și deschidă o prăvălie. Succesul unui zâmbet a fost ilustrat într-un film franțuzesc în care Chevalier a avut rolul principal. Filmul se numește With a Smile. Unul dintre personaje ajunsese sărac, mohorât, aproape o epavă. El a întrebat pe Chevalier, la ce mi-a folosit cinstea? Chevalier i-a răspuns, nici măcar cinstea nu te poate ajuta fără un zâmbet. Așa că omul se schimbă pe loc, se înveselește și ajunge un om de succes. Dacă trăiești în trecut, dacă te plângi de necazuri, vei ridica un zid gros în jurul ierihonului tău. Dacă vorbești prea mult despre afacerile tale, risipindu-ți forțele, te vei trezi în fața unui zid înalt. Am cunoscut un bărbat deștept și capabil care era complet ratat. Locuia împreună cu mama și cu mătușa lui și am aflat că în fiecare seară, când luau cu toții cina, el le povestea acestora tot ce se petrecuse la el la birou în timpul zilei. Le vorbea despre speranțele, temerile și eșecurile sale. I-am zis, îți risipești forțele vorbind despre afacerile tale. Nu discuta despre treburile de la birou cu familia. Tăcerea e de aur. A făcut precum i-am spus. În timpul cinei a refuzat să mai vorbească despre ceea ce se întâmpla la serviciu. Mama și mătușa lui erau disperate, căci le plăcea la nebunie să știe totul, însă tăcerea lui s-a dovedit a fi de aur. Nu la multă vreme după aceea, i s-a oferit o slujbă plătită cu $100 pe săptămână, iar în câțiva ani avea un salariu de $300 pe săptămână. Succesul nu e un secret, ci un sistem. Mulți oameni se găsesc față în față cu zidul descurajării. Curajul și rezistența fac parte din sistem. Citim despre asta în poveștile de viață ale tuturor oamenilor de succes. Am avut o experiență amuzantă care m-a făcut să observ lucrul acesta. M-am dus la un cinematograf ca să mă întâlnesc cu o prietenă. În timp ce o așteptam,
am stat lângă un băiat care vindea broșuri și striga la oamenii care treceau: cumpără broșura completă a filmului cu fotografii ale actorilor și informații despre viața lor. Majoritatea oamenilor treceau fără să cumpere. Spre marea mea surprindere, la un moment dat s-a întors către mine și mi-a zis: ei bine, asta nu e o mare afacere pentru un tip ambițios. După care a început un discurs despre succes zicând: majoritatea oamenilor renunță chiar înainte ca să li se întâmple ceva măreț. Un om de succes nu renunță niciodată. Sigur că mi-a stârnit curiozitatea și i-am zis: data viitoare când vin am să-ți aduc o carte. Se numește Jocul vieții și cum să-l joci. Vei fi de acord cu multe idei de acolo. Peste vreo săptămână sau două am revenit cu cartea. Fata de la casa de bilete i-a zis: lasă-mă să o citesc eu, Eddie, cât timp vinzi tu broșurile. Bărbatul care verifica biletele la intrare s-a aplecat să vadă despre ce era vorba. Jocul vieții stârnește întotdeauna curiozitatea oamenilor. M-am întors la cinematograf peste vreo 3 săptămâni. Eddie nu mai lucra acolo, își găsise o slujbă nouă, care îi plăcea. Propriul zid al Ierihonului se prăbușise, căci el refuzase să se lase descurajat. Noțiunea de succes sau izbândă e menționată numai de 2 ori în Biblie și de fiecare dată în cartea lui Iosua Navi. Fii dar tare și foarte curajos ca să păzești și să împlinești toată legea pe care ți-a încredințat-o Moise, robul meu. Să nu te abați de la ea nici la dreapta, nici la stânga, ca să pricepi toate câte ai de făcut. Să nu se pogoare cartea legii acesteia de pe buzele tale, ci călăuzește-te de ea ziua și noaptea, ca să împlinești întocmai tot ce este scris în ea. Atunci vei fi cu izbândă în căile tale și vei păși cu spor. Să nu te abați de la ea, nici la dreapta, nici la stânga. Calea către succes este o cale dreaptă și îngustă. Este o cale a iubirii și a atenției totale. Atragi lucrurile la care te gândești foarte mult. Prin urmare, dacă te gândești mult la lipsuri, atragi lipsurile. Dacă te gândești mult la nedreptate, atragi mai multă nedreptate. Iosua a zis: când vor suna din trâmbița de corn de berbec și când veți auzi sunetul de trâmbiță, atunci tot poporul să strige cu glas tare deodată, și când vor striga ei, zidurile cetății se vor prăbuși. Atunci tot poporul să năvălească în cetate, plecând fiecare din partea unde se află. Sensul profund al acestei povești îl reprezintă puterea cuvântului, cuvântul tău care distruge orice obstacole și înlătură bariere. Când oamenii au strigat, zidurile s-au prăbușit. În bazmele și poveștile populare, care se trag din legende întemeiate pe adevăr, găsim aceeași idee. Un cuvânt deschide o ușă sau sfărâmă o stâncă. Găsim ideea și în povestea din 1001 de nopți, Ali Baba și cei 40 de hoți. Am văzut-o transpusă într-un film, la cinematograf. Ali Baba are o ascunzătoare secretă undeva în spatele stâncilor, iar intrarea e posibilă numai prin rostirea unei formule magice. Sesam, deschide-te! Ali Baba stă cu fața la stâncă și strigă: Sesam, deschide-te! Iar stânca se dă la o parte. Povestea aceasta este una inspiratoare, fiindcă te ajută să-ți dai seama că și stâncile și obstacolele din viața ta se vor da la o parte atunci când vei rosti cuvântul potrivit. Să rostim, deci, afirmația: zidurile lipsurilor și ale amânărilor se prăbușesc acum, iar eu pășesc pe propriul tărâm al făgăduinței sub har. Dragilor, acesta a fost primul capitol din Ușa secretă către succes, capitol care se intitulează la fel ca și cartea.
Vă aștept să ascultați și următoarele capitole. Este o carte, așa cum v-am spus, extrem de interesantă, nu o ratați și până la următorul filmuleț să avem cu toții pace în suflet.